Povestea bradului de Hans Christian Andersen. Afară, în pădure, creștea un brad mititel. Avea un locșor bun. Soarele putea ajunge la el și de jur împrejurul lui erau mulți camarazi mari, pini și brazi, iar el voia să fie și el un copac mare. Micul copăcel nu mai suporta să audă copiii care alergau în jurul lui și culegeau fragi și smeură spunând: "Oh, ce micuț frumos!" După 2 ani, crescuse și el, dar tot nu era mulțumit. Iepurii încă mai săreau peste el și visa să fie mai înalt. După 2 ierni însă crescuse, astfel că iepurii trebuiau să-l ocolească. Și totuși toamna, când veneau tăietorii de lemne, întotdeauna alegeau pe cei mai mari copaci, iar el se speria și întreba rândunelele și barza unde i-au dus. Ele îi spuneau că au întâlnit corăbii în timp ce zburau spre Egipt și pe corăbii erau piloni splendizi care miroseau foarte tare a brad. Iar el întreba când va fi atât de înalt ca să poată merge și el pe mare. "Bucură-te de tinerețea ta, de creșterea ta, de viața ta tânără care clocotește în tine," au spus razele de soare. Și vântul săruta copacul și roa plângea cu lacrimi peste el, dar bradul nu a înțeles. Când a sosit Crăciunul, câțiva copaci tineri au fost tăiați. El a întrebat vrăbiuțele unde îi duc, iar acestea au ciripit că sunt duși într-un loc strălucitor și splendid, în mijlocul unei încăperi calde și sunt îmbrăcați cu mere aurite, turtă dulce, jucării și sute de luminițe. Mă întreb dacă și eu o să strălucesc așa. Asta e chiar mai bine decât să plec peste mare. Mi-aș dori să fiu în camera aceea caldă în toată splendoarea și strălucirea, spuse brăduțul. Bucură-te de noi, de tinerețea ta proaspătă aici, au spus aerul și lumina soarelui. Dar copacul nu se bucura deloc. Creștea și creștea și vara și iarna. Iar oamenii care îl vedeau spuneau: "Acesta este un copac frumos." Și la Crăciunul următor a fost primul care a căzut la pământ. S-a prăbușit cu un oftat. Nu se putea gândi la fericire căci era trist că se despărțea de locul unde crescuse și asta nu era deloc plăcut. Copacul a fost descărcat împreună cu ceilalți copaci într-o curte și a auzit un om spunând: "Acela este superb, nu-i vrem pe ceilalți." Apoi au venit 2 servitori îmbrăcați în livrele și au cărat bradul într-o cameră splendidă. Bradul fu pus într-un butoi cu nisip, îmbrăcat de jur împrejur cu o pânză, iar servitorii și tinerele domnișoare l-au împodobit. Pe ramuri i-au pus coșulețe mici din hârtie, umplute cu prune din zahăr, mere aurite, nuci și multe lumânărele galbene. Păpușile erau prinse printre ace și sus de tot, în vârf, a fost fixată o stea mare și aurie. Era cu adevărat splendid. Of, gândea copacul, dacă ar fi numai seară, ce bine ar fi! Dacă lumânărelele ar fi aprinse, ce mi-ar plăcea! Mă întreb dacă aș putea să prind rădăcini aici și să stau îmbrăcat așa și vara și iarna pentru totdeauna. Lumânările erau aprinse acum. Ce strălucire, ce splendoare, cei mici dansau în jurul copacului, cântau și unul după altul cadourile au fost desfăcute. Dimineață, servitorul și menajera au intrat în cameră. Și acum totul se ia de la capăt, se gândea bradul. Dar ei l-au tras afară din cameră și l-au urcat pe scări până în pod. "Ce fac eu aici?" se întreba copacul. Abia atunci a înțeles. Era ca și cum toată lumea îl uitase. Este încă iarnă, pământul este acoperit de zăpadă, oamenii nu mă pot replanta acum, așa că am fost pus aici până la primăvară. Ce buni sunt oamenii până la urmă, se gândea bradul. Apoi a auzit un șoricel ieșind ușurel din ascunzătoare și apoi un alt șoricel. După ce au făcut cunoștință, bradul le-a spus povestea tinereții lui. Într-o dimineață, câțiva oameni au venit în pod. Au lovit bradul de podea, iar un om l-a tras afară, la lumină. Și copacul a văzut frumusețea grădinii și, privindu-se și pe el, și-a dorit să mai fi rămas în pod. Se gândea la tinerețea sa din pădure, la ajunul de Crăciun când fusese fericit și la șoricei care ascultaseră povestea auzită de el.
S-a dus, își spunea copacul. Dacă aș fi fost fericit cât puteam, dar s-a dus. Și băiatul grădinarului a venit și a tăiat bradul în bucățele. Lemnul ardea sub un ceainic mare și suspina atât de adânc. Bradul se gândea la verile petrecute în pădure și la nopțile de iarnă când stelele străluceau. Se gândea la ajunul Crăciunului și la singura poveste pe care o știa și pe care se pricepea să o spună. Și așa, copacul a ars cu totul. Sfârșit.